Dorina înseamnă dar. Sfânta Scriptură ne spune că cel mai de preț lucru pe care poate îl avea un om, mântuirea, o avem în dar din partea lui Dumnezeu. Acest lucru s-a întâmplat în viața Dorinei, în viața multor dintre noi. Și noi ne rugăm ca Dorina să fie în continuare un dar nespus de mare pentru întreaga omenire, pentru orașul în care a așezat-o, pentru familia ei. Ne rugăm ca Dumnezeu să o binecuvinteze și astăzi, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, în fața lui Dumnezeu, te întreb dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Crede și vrea să-L urmeze pe Domnul toată viața ei. Pe baza mărturiei tale și la porunca lui Dumnezeu, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, viața mea ți-o dau.